can develop a future greener energy for Romania and Europe. Thank you. Thank you, everyone. I would like to invite now Jessica Fan, Vice President of Hexing Internet. It's my third time to Timișoara. So what I can say in Romanian language is only bună. Yeah. And although it's only the third time, but I feel okay, it's my hometown. This time when I came back, really I feel very like go to my hometown, and the people here is so kind, and we like the environment very much. And today I'm so happy to invite everyone here. And first I'd like to extend my warm welcome to all of you. And it's really a true honor to stand before such a case here. And for local governmentals, our valued clients, and the media, and also the various institutions, thank you for joining us to celebrate this significant milestone in our journey. Actually, Hexing has already more than 30 years of experience in international business. So we have worked in more than 100 countries. And in more than 11 countries, we have the large industrial foundation and a wealth of talent. So we are very lucky to have this very ideal place to be chosen for our meter factory, and also for future end-to-end solution in new energy and smart grid technology. We believe we can work together with the local partners, local enterprise, to use our global resources and develop the market in all Europe countries. So we believe energy digital transformation. Today, with our local partners, we will contribute to the growth of the digital energy solution and pave the way for a sustainable future. So our commitment to innovation and excellence will drive us. Thank you again for being here today. We are looking forward to embarking on an exciting journey here. It is very good to convince companies from Timișoara to invest in our region, in our university, because for us it's very important to be to have a kind of development, not just in Timișoara, because we are interested in having a development in all the regions, because maybe in the last 20 years Timișoara was taking just the Timișoara level, and this is not good. Dragi invitați, stimați parteneri, autorități, mă simt bucuros și onorat că sunt astăzi la inaugurarea fabricii Hexing România și în special pe teritoriul comunei mele, Gearmata. Sunt convins că v-ați făcut foarte bine temele din punct de vedere strategic. Poziția pe care o avem noi, Gearmata, este excelentă pentru investiții, având în vedere că avem autostrada care ne străbate, avem centura Timișoarei, aeroportul în vecinătate. Toate aceste lucruri dau o perspectivă excelentă. În același timp mă simt bucuros pentru că vor veni noi locuri de muncă, va crește bugetul local al comunei și în același timp am văzut că aveți o misiune nobilă, dezvoltați creșterea planetei verzi și în același timp sunt convins că sunteți un partener durabil și sunt convins că vom avea un parteneriat de succes. Vă mulțumesc și vă mult succes! We're very happy to have you here and to have your investment here. 4 years ago, 4 years and a bit, when the current administration of Timișoara won the elections, we have set for ourselves an objective to become the technological capital of Romania. And we are on track to get there. We are in a position to establish that, of course, in partnership with the Polytechnic University and with all of the local industrial and technological companies. And as Olivier and Jessica already mentioned also, thanks
So all the ones who join us and to trust us as partners, as clients, as friends, and also for our employee, the dedication to this company. So without all of you, we cannot be here standing right now. So here in Romania, I really spent half of my life in this year here in Romania. Even my son, he knows that I'm going to another home. So I try to let our team to understand in Romania. So I try to learn a little bit. So implicare și dedicare pe relații alla dato în dezvoltarea Hacks in Europe. I tried. Să vă uitați la noi! Da? 1, 2, 3 și... No! Dacă suntem toți putem porni, vă rog după mine. Tipare. Partea de plantare SMT, care înseamnă Surface Mounted Technology. Se montează componentele electrice pe suprafață. Al doilea proces e tot de componente electronice, se numește Through Hole, prin gaură. Adică sunt componentele electronice care trec prin gaură, apoi sunt puse plăcile tot să fie lipite. Și ultima parte, care noi spunem programare, calibrare și asamblare finală. SMT a componentelor de care vă spuneam, există un program, se introduce placa, citește și apoi plantează fiecare componentă conform programului. Pentru că e important să știm ce versiune de contor. Fiecare stat sau client are cerințe diferite și atunci plantarea se va face și programarea în funcție de comandă. Date pe device, placă. După plantarea componentelor de testare și calibrare. Testarea contoarelor se fac după norme stricte definite de organismul european MID și în funcție de fiecare stat sau client. Pentru România sunt cerințe BRML și cerințe de client. Și testarea se face produselor după sampling și în cazul României 100% pentru curentul reactiv. De pe parcursul orice examinare. Care plată trece cu o anumită viteză, după ce se face toată testarea plăcii și placa trece, intră un proces de sigilare, picturile să reziste în orice condiții. Dacă aveți întrebări, Florin, un inginer desăvârșit, carcasa față, se mai face o testare, asamblare finală și se duc la laborator. Da. La laborator, după sampling, se testează, când e validat lotul, se ambalează și se trimite.